Ce fac? Zici ceva. Ce să zic? Râzi ca să vadă din. Ești bine sănătos? Așa, uite așa. Păi, vezi? La închinatul betelii era asta. Da. Atunci când mi-am luat o pereche de blugi 3 sferturi. Toate generațiile. Da, M-am așezat pe... stai că mai vine unii. Mai vine și următoarea generație. Da. S-a lipit cum o dimensie. Adică vale vine, da. Azi s-a lipit atunci. Mi-a rămas de Auto le spune și vecchierul. Era sigur că avem destuli. Ți-am zis că am venit să vă văd. Vali la înghețată, dacă iei la Dunăre, acolo are magazinul. Așa, e cu pionuții cu mașina din înghețată la zoo și ea este cu magazinul ei. Nu, mai puțin așa, când terminat cu grătarul. Un modul de ăsta pentru înghețată și niște... Ți arată pe telefon ce faci. Da. Păi stai mă, pune și noi ceva muzică. Eu nu prea beau alcool. Bere, vin, nu, dar când am musafir mai Se întâmplă. Stai mă, vrei să pun eu? Nu, lasă, mă de la tine. Se calțam, dar disprație. Să-ți ia și camera dacă vrei puțin de astea. E puțin curent la noi, să știi. Adică pune tu, Bine ați venit! Plec de la voi, mă duc dincolo, unde e mai bine. Acolo e grătarul. Aici te duci la grătar? Da. Salut, băiatul, ce faci? De ce? Studiem Ești de la spion? telefon. Care e problema? De ce te ferești să te filmezi? Spune, nu prea îmi place cu camera, dar când N-ai avem control. musafir sunt de acord. Spune bunii. Da. Te-am prins, ce mai? Nu, stai aici, hai să Gata, nu te... Iam care program. Ca băiatul. Sanda, broiați o cafea înainte să mâncați? Să mâncăm și după aceea. Măcar așa, Imediat aproape mi-a dat. așa e mai bine. Până merge să luați ăsta. Nu o să plouă, Luica. Poate nu Am dat și o plouă. comandă la Cedeu. Să nu plouă, nu? N-aș vrea nicio. Ce să vă pun, mă? Ce muzică să ziceți-mi un nume aici? Lătuța lui Pou. Lupău. Luța. Lupău. Lupău, gata. Hai, vedem Lupău care. Eu nu le știu. Ei, da, ce eu le știu. A zis și el la gheci. Mirișoară. Ba da, mă, eu le știu cine e. Bani fără depunere pe cea mai bună aplicație. Betan, jocul... Am și un telefon, dar mă, că-i cu el până nu l-am învățat, încă nu-l știu. Am primit și eu cadou. Hop, așa? Hai, Radeș, la dans! Hop, hop, hop! Da, hop, hop, ploaia! Hop! Hai la dans, Radeș! El? Lasă-l acolo! Aoleu, să nu cadă, Ronica! Dacă e ceva, băgăm marca acolo. Așa, da. Dă ce încape acolo? Marca acá, dar o tot pe aia. Uite după el. La pumn așa, pumnul. Pe pumn așa. Buzule. Bafte! Ia uite-l și pe cumnatul tu acolo. Așa, pe între pâini. Ți-am zis, băiatul, bine ai venit. Da, eu sunt aici cu tehnica. Nu, eu sunt tot. Iar că nu-l Hai văd. dă-te jos, Rareș. Hai la bunica, gata. Hai. Bă, dar nu văd aici, nu se mișcă. Hai la bunica, hai. Gata. Haide, că uite, începe și ploaia. Hai să mâncăm până nu începe ploaia, că după aceea trebuie să intrăm în casă. Haide. Încet, fii atent. Încet. Hai, hai la bunica, hai. Nu-l prind deloc. Lasă, nu-i mai zice, zic că da. Gata. Haide. Hai la bunica. Haide că vrem și noi să mâncăm și nu putem să după tine. Gata, te-am prins. Hai. Haide, gata. Bine, Deci dacă nu așa ceva. Mă, dar n-am adus salata. Stai așa, piureu, stai. Stai, Sandra.
Păi așa nu mânca când are salată. Stai mă și... Mă țin, tu nu vezi că trebuie să ne țin după ea? Nu mai țin nimic. Băi, ce de treabă aveți? Să duce ploaia, nu vine. Ia mă, artistule! Ia uite artistul aici, uite! Întoarce-vă să-ți văd fața! Că nu te văd! Waaaa! Noi am mai mâncat salată. Puneți mai mult. Ia, Sanda! Vezi? A început ploaia. Nu. Îți pun bre piure? Nu, dar nu pot. Micușor cu piure? Da. Sari, dar... Bunicu! Da? Vino puțin! Sunt ocupat, dacă... Eu sunt ia de aici! Băi, șmecherii! Sunt ocupat. Vezi că eu vezi că-ți trag la joane! Vezi că-ți trag la joane! Da? Da, vezi! Trag la joane cu pișul! Și eu nu pot să trag? Nu! Îți trag și eu. Este pandemia, nu e mai mult. De 2 ani e pandemia. Da? Îți spun eu de când a venit Santul la nou. De la ce nu Pămătușa, ai luat-o pămătușă? Nici doar nu voia. Uite așa. N-a venit. Direct, să nu mai vorbiți. E, na. Da, bă, tu ce stai, vorbești? N-a mai venit Santul la noi. Îți mai mult vreo 4 Tot odată ani, 5 când a ani. filmat el, tot așa te un minut. Ia Nelu să-ți bat basca. Și cred că de când Ia mă bat ca din cap. eu cred că Exact. Te filmează Santul. de la Lili, nu de la Lili, de la Hai să o... de la Vale, de la nunta lui Vale. cred că n-a mai fost. Da, Hai. da. Este? Da, De la nunta lui Vale. N-a mai fost Santul. Da. Nelu. Exact. De la nunta lui Vale n-a mai fost. Da, da. Santul Bă, n-a mai da. De fost. 6 ani, 7 ani. Toată lumea Și în gălăgie. 2011 a făcut nunta Vale. 2010.